Bun găsit din nou! Este rândul produsului Sunny WC, să vă povestesc puțin despre el. Este un produs care a reapărut de ceva timp pe piața din România. A fost o perioadă când el a lipsit și l-așteptam cu toții să revină. Este un produs cu o formulă specială, mai ales pentru cei care au fose septice. După cum vă spuneam în celelalte video, contează foarte mult ceea ce folosim noi care avem fosă și nu avem canalizare, care stăm la casă, pentru că e posibil, folosind un produs neadecvat, să-ți poată distruge fosa sau efectiv traseul până la fosă. De aceea vă recomand acest Sunny WC. Este un produs de curățare intensivă, dezinfectant și detartrant. Se aplică 5 minute, se aplică și se lasă 5 minute. Îndepărtează, în 5 minute practic îndepărtează bacteriile 99,9%. Pentru o murdărie mai persistentă lăsați peste noapte. Da, puteți să lăsați peste noapte, să-l introduceți chiar în interiorul toaletei, lăsați să acționeze o perioadă mai lungă pentru a vă îndepărta foarte bine petele de pe toalete, deci dacă aveți pete persistente. Se folosește o dată pe săptămână, are o consistență de un gel verde, miroase plăcut. Foarte multe persoane care au cumpărat au recomandat celorlaltor persoane din familia lor, deci înseamnă că au fost destul de mulțumiți. Este un produs care aveți grijă, special pentru copilași, să nu deschidă. Când îl deschideți, se apasă la gâtul lui aici, o să simțiți niște striații, apăsați și după aia îl deschideți. Asta pentru a proteja copiii să nu umble la produs. Deci vă recomand acest dezinfectant și totodată detratant pentru toaletă. Mult succes în promovarea lui!